9 degete așa. Luăm asul de rom. Ca să ții aici. Cu detelea poți să te ții. Da? De acum vreau să ții tot timpul paralele pământul și cu fața în jos. Pentru că îți iau asul de inimă roșie și o să schimb cărțile. O să fac rapid, ceva de genul ăsta. Dar prima dată fac un centru ți-arăt și după aceea o fac rapid. O să las asul de inimă roșie și să iau asul de rom. Bun, acum o să iau asul de rom și o să schimb cartea din mână. Prima dată vreau să-mi zici care e sus și care e jos, ca să fie clar. Da, bine, cu rombul era sus. Ai părea că e sus? Eu știu. Eu spun eu că e jos. Ți-am zis că o să fac repede. Uite-te la cărți. Deci nu cred. Nu cred. Uite-te la ea. Șapte de treabă, da? Trebuia să semnezi pe față. Bine, orice, ca să recunoști cartea. Să nu pot înlocui cu alta. Mă recunoști dacă vrei să fac, da? Uite, să luăm cartea. O să pune la mijloc. O pachetul peste. Și când pornezi cu degete, hai să faci să este așa. O lași la mijloc și de data asta lasă degetele în afară, ca să vezi. Lasă semnătura ta acolo. Da? Până la mijloc, până la pachetul ăsta. La mijloc, până la pachetul ăsta. Și așa că am uitat să pornesc din degete. Iau cartea și se uite că e interesant. Hai mă, hai! Pune palma peste, pune palma, asta nu, invers. Așa ca un sandwich. Invers, nu. Așa. Dar de aici nu-i da drumul. Ține cât poți tu de... Nu-i da drumul, da? Uite, o să luăm dama de roșu. Și fii atent. Nu i-ai dat drumul, nu? În serios. Uite-te. Ține-te fixul. O să luăm cartea ta cu semnătura pe ea și o punem undeva la mijloc aici. Important e să vezi că sus nu-i cartea ta, da? O să pun cartea la mijloc și când pomnezi în degete... Uite, stai așa. Semnătura unde-i? Bă, n-ai văzut, mă, om și hai. Uite, semnătura pe ea. Hai să o luăm. O lăsăm la mijloc, dacă să nu mai zici tu nimica, o las ieșită în afară. Jur de rom. Da? Pune la mijlocul pachetului. Că nu e asta, am uitat să pomnesc în deget. Încerc să... În sus în pachet. Pune pe căști o mână. Filmează. Le punem cu fața sus în pachet, uite aici. Hai să facem așa. Cam jou de trei. E aproape de jou de rom. La 3 vreau să pomnești din degete. Eu? Tu. 1, 2, 3. Uite aici, hai să vezi ceva. Ridică jumătate de pachet. Pune pachetul peste, pomnește din degete, ridică prima carte. Du-te! Nu mă, Da, așa. ziceți-mi voi care sunt modalitatea de a scoate asta de aici. Uite cum trece aia prin ea. Te-ai văzut? N-am văzut. O trecut prin ea. Deci ai, da, hai să vezi pe Dumnezeu. Hai că vezi. Hai mă, dă și pe ei. Hai să vezi Ce faci, mă? Hai să fac de la Dacă vine acolo, veniți? Sorin! Uite-l pe Sorin! asta e mă semnătura ta? Aici. Da! Da? Dar nu, să nu pomnești. Fii atent. Că nu pomnești. Uite, important e să vezi că nu-i sus. Nu e jos. E sus. Nu, deci... Da? Sorin, așa. Nu le locuiesc, mă, că eu nu... Stai. Ia-o. E una. E una? Da. Deci, nu e. E una, așa. Stai să o punem aici. Ce două cărți la Da, aia e tare, știi că...
Dar nu mă degete, fac. Care îmi pomnește. Bag la mijloc. Alo, plecat acasă. Ei! Stai. Nu lasă-le. Am făcut iară greșeala să nu pocnești. Dar Tare! Ia! Deci du-te! Mă mai fac că te oameni! Dar mai faci! Ai, aici! asta e altă, că am făcut și la altcineva, știi? Doi, trei. Ui aici, luăm jău, ridică jumate de pachete, ridică jumate, stai așa. Pune, pognește din degete. Bun, doar dește un pic. Așa, ridică prima carte. Da. Bă, vezi că tot vede, bă, puie și dacă tot vede, te-am lupt. Două aici. Unde vrei tu, bă, boule, nu. Gata. Ne pe eu tot știu deja care e. Fii alege o mână. Asta. Hai. Asta? Da. Oh. Deci nu... E ceva, dar uitați-vă. Nu nimic, ce puie mi poate fi. Nu știu dacă e asta. Nu mă aștept să ieși acum, de exemplu. Nu, așa e și ăla. Acum nu cred că e asta, dar în Dacă nu fine. e ars. Hai cu scrumă! Nu e aici. Vai de... Ula mea, ia așa. Cred că un 7. Da? 7. De inimă. Ia stai. Nu. Stai să vedem. După cum e un romp, nu? 7 de romb era. Uite, așa. N-am cenușă multă. Când e multă, trebuie. Cu mâna așa. Tomberonul lui Dumnezeu. Deci ce facem mâine să ce le pulă până mâine, rămâi muți mâine. Iem. Păi ia doi la Cristi Angel. Ia doi la Cristi Angel, mâine. Bă, bă, dacă îmi pică pula nu-mi trebuie. Ia doi la Cristi Angel. Bă, îmi pune și de la niște ceva. Acum la meste, că stai liniștit. Bă, tu-ți bagi loc de mine? Stai că... Nu, acum le amestec, știi ca să nu. Asta numai cât până le amestec. Amestec ăștia, vrei? Ba, nu-mi trebuie. Să ne fac de rușine aici. Hai să mă, că mai și mă pe bancă să stăm. Lasă mult. Hai să mă gândesc așa. Ah, da. Aici. Trebuie să trec. Ia un... Ai cu jăul ăla, ai chiar tare, mă. Aia care face numai așa, mă. Dă mie pachetele. Ia să Am dăm mai 3 căcat. cărți. Deci 3, mă. Stai așa. 2, 3. Uite, numai așa știu eu să amestec. Eu vă mai Hai că ți le și arăt. Vine Am că te faci încredere, așa, uite așa, fac și eu. Ai, mă, Modul asta blură. nu știu maximă. Pe 3 de mine. De ții minte cărțile astea? 2 romburi și una. De ții minte? Am jos 3 de rob. Ce carte zici tu că e sus? Eu zic că e dublura. La mijloc, clar, 3 de inimă neagră. Da. Și romburi, bă. Bă, Eu, mă, acum închide și spune cum ai făcut. Stai așa, stai că mai este 3 de inimă neagră, da? Da. Aici. Vai, știu cum e. Și pe aia să știi Uite că aici. spate. Deci am numai 1, 2, 3 cărți. Hai că acum fac clar. Am... Deci țin tu ce carte e asta. 3 de rom. Ia-o și de la ea. Și arată și la cameră. Stai, că mai Bine, calmul jos, mă fac eu. Ce faci acum?